Facultatea de Litere a Universității din Craiova a demarat vizitele la colegiile și liceele craiovene pentru a-și prezenta oferta educațională. Ziua a fost dedicată Colegiului Național Frații Buzești, unde elevii din clasele terminale au putut interacționa cu lectorii americani și francezi și cu reprezentanți ai studenților și conducerii facultății. Eu sunt Sorin, lângă mine o am pe Colin, care este lectorul american al Facultății de Litere. Ea vine printr-un program Fulbright. Dacă aveți nevoie de detalii, vă putem da și detaliile acestui program. În principal, Colin ne ajută pe noi să predăm mult mai atractiv și mult mai interesant și mult mai activ limba engleză și cultura britanică și americană. Lângă ea se află Luana Neghea, este studenta noastră de anul al 3-lea de la Litere. Ea este chiar cu un alt motiv aici, pentru că ea a vrut să reviziteze școala unde ea a absolvit. Deci este your people, să spunem așa. Luana vă va povesti cum este să fii student la Facultatea de Litere. Iar lângă Luana se află lectorul nostru francez, Gauthier, care are același rol pe care îl are și Colin, doar că, bineînțeles, el se ocupă de partea franceză. Noi ne bucurăm foarte mult că ne-ați primit, vă mulțumim din suflet, vrem să fie doar o discuție în care voi să puteți pune întrebări dacă doriți. Noi sigur nu vom întreba pe voi nimic, nu este genul acela de discuție. Voi ne întrebați pe noi și dacă aveți nevoie de lămuriri, suntem aici să vi le dăm. Vom alterna limba în care discutăm, dacă și voi sunteți de acord. Totul se înregistrează pentru ca și colegi de-ai voștri să aibă acces la aceleași informații. Face parte dintr-o campanie pe care noi am lansat-o recent, se numește Ne vedem la litere. Acum o să vă las pe voi să vă gândiți câte sensuri pot fi la acest mic logo. Ne vedem la litere. Bineînțeles, poate fi extins, ne vedem la Universitatea din Craiova, ne vedem la orice altă disciplină, orice altă specializare. Dar, acestea fiind spuse, noi v-am pregătit o mică prezentare cu principalele secții ale facultății noastre și după aceea îi voi da cuvântul lui Colin, apoi Luanei și lui Gauthier pentru mici discuții. Topicul de astăzi va fi foarte deschis, dar vrem să ne referim în principal la locuri de muncă, la ocupații pe care voi le puteți face dacă alegeți Facultatea de Litere și, bineînțeles, dacă aveți și întrebări despre celelalte 11 facultăți pe lângă Facultatea de Litere pe care Universitatea din Craiova le oferă. Facultatea de Litere s-a înființat în 1965. Vă dați seama că este foarte bine fixată în comunitatea academică și în tradiția intelectuală românească, dar și, bineînțeles, internațională. Pentru că noi ne ocupăm mai ales cu limbile străine, cu comunicare și cu tot felul de discipline interesante. Avem, bineînțeles, toate cele 3 cicluri de studiu, licență, masterat, doctorat. Pe voi vă interesează în primul rând licența, care face obiectul celor 3 ani de studii, după care urmează 2 ani de masterat și, dacă doriți să continuați, 3 ani de doctorat. Pe vremea când eu eram student al Facultății de Litere, pentru că, așa cum Luana s-a întors la alma mater a ei, așa și eu, la Universitatea din Craiova, mă întorc tot timpul cu drag, pentru că este locul unde m-am format. Se făceau 5 ani, asta vreau să vă spun. Acum s-a schimbat, aveți doar 3 ani de licență, 2 ani de masterat și încă 3 ani de doctorat. Este domeniul științele umaniste, dar noi avem o facultate foarte complexă în care oferim și programe care sunt din alte domenii, respectiv științe sociale, și aici ne referim la științe ale comunicării și științe ale educației. De asemenea, un punct foarte atractiv în ultimul timp, dar și înainte, și motivele sunt nenumărate, este Facultatea de Litere oferă și programe pentru arte, și respectiv teatru și artele spectacolului, precum și muzică. Dar mai nou veți afla și ultima disciplină adăugată, ultima specializare, cinematografia, dar la momentul oportun. La licență puteți alege dintre mai multe combinații lingvistice, puteți să faceți o limbă și literatura modernă plus o limbă și literatură modernă, deci puteți alege 2 limbi străine sau puteți alege limba română plus o limbă străină. De asemenea, între combinațiile lingvistice trebuie să știți că există o paletă destul de extinsă, însă nu mai mult decât se poate plia pentru piața muncii actuală. Așadar, noi oferim 5 limbi străine, pe lângă limba română, care este pivotul, pentru că oricine are nevoie de, în primul rând, de comunicare în limba nativă,
trebuie să o controleze pe aceea pentru a putea învăța o limbă străină. Și voi sunt sigur că faceți asta foarte bine la liceul vostru. Este un liceu cu renume, mai ales în domeniile umaniste și nu numai, dar știu că performanțele voastre la olimpiade sunt foarte bune. Așadar, dacă vă interesează să continuați pe această filieră, aveți de ales între engleză, franceză, germană, spaniolă, italiană. Pe acestea le puteți combina și, de asemenea, cum vă spuneam, limba română este pe primul loc și poate fi aleasă împreună cu una dintre celelalte limbi. De asemenea, puteți alege și o secție puțin mai specializată, română cu limba latină, dacă vă interesează o filieră clasică de studiu. De asemenea, puteți alege în domeniul limbi moderne aplicate, o secție foarte atractivă în ultimul timp, mai ales prin prisma acestor modificări la care am fost expuși toți în urma pandemiei și a tuturor schimbărilor, traducători. Puteți alege specializare, traducere și interpretare, dar combinația lingvistică este fixă, engleză plus franceză la domeniul licență. Este o combinație foarte, foarte productivă în ultimul timp, mai ales că, așa cum vă spuneam, comunicarea trece pe primul loc. Mult conținut, media, chiar și în domeniul vizual, se folosește în ultimul timp. Noi suntem consumatori mari de conținut video, dacă ați observat. Traducătorii au mult de lucru în ultimul timp, mai ales pe domeniul subtitrărilor. Ca să fiu sincer, există foarte multe cereri de specialiști în acest domeniu, pentru că lumea a stat foarte mult acasă și a consumat media. Puteți alege comunicare și relații publice, bineînțeles jurnalism, iarăși un domeniu foarte în mare dezvoltare în ultimul timp, pentru că lumea are nevoie de informații. Și voi ați văzut cât de multe fake news-uri există. Noi facem exact ce trebuie, noi pregătim specialiștii să nu ajungă în acel domeniu în care nu mai putem să ne bazăm pe ei. Așa, cum vă spuneam, secția de jurnalism este una dintre cele mai importante pe care lumea se bazează în ultimul timp. De asemenea, domeniul științele educației, puteți deveni specialiști în învățământul primar și preșcolar, pedagogia învățământului primar și preșcolar și la Drobeta Turnu Severin, care este foarte aproape și de aceea noi avem acolo un centru universitar. În domeniul arte, putem să pregătim specialiști la teatru și artele spectacolului, mai ales actorie. Și voi știți că ne leagă foarte multe lucruri de Teatrul Național din Craiova, care are proiecte extraordinare, inclusiv unul care urmează să se întâmple peste o lună și ceva, Shakespeare Festival. Ne vom referi din nou la acest subiect puțin mai târziu. Un domeniu nou care ne face foarte mândri este cinematografie și media. E un domeniu atractiv, din nou, pentru că se bazează foarte mult pe vizual și pe profesioniști care se caută în zilele noastre. E vorba de cinematografie, fotografie, media, comunicare audiovizuală, scenaristică, publicitate, media și filmologie. În ultimul rând, la domeniul arte, avem muzică, interpretare muzicală canto și interpretare muzicală instrumente. Aveți aici câteva exemple de colaboratori cu care noi lucrăm în mod frecvent. Cum observați, Institutul Cultural Român, toate consulatele, toate ambasadele străine din România, British Council București, bineînțeles Teatrul Național din Craiova, cum vă spuneam, Biblioteca Alexandru și Aristie Aman, Inspectoratul Județean Dolj, care este un partener de nădejde, mai ales că noi pregătim în mare parte profesori. Avem foarte multe activități pentru studenți, aici sunt câteva exemple, cercuri studențești, avem și un bal victorian pe care noi îl organizăm în fiecare an pentru studenți, la Casa Universitarilor, veți vedea câteva fotografii puțin mai târziu, multe concursuri, unele dintre ele se adresează și elevilor de liceu și elevilor de școală generală, pentru a-i atrage și pentru a fi din ce în ce mai creativi, astfel încât să știe exact ce să-și dorească în momentul în care trebuie să aleagă o carieră. Aici este un concurs de monologuri pe care vi-l prezentăm. Este legat de Festivalul Shakespeare. Studenții noștri pregătesc monologuri pe care noi le anunțăm înainte. Sunt și pentru fete și pentru băieți. Ele sunt jurizate de un regizor internațional și câștigătorul primește niște premii. Ne-am gândit la un moment dat, chiar înainte de pandemie, de o excursie la Londra. Din păcate n-am putut să o facem pentru că a intervenit acea problemă. Burse studențești, avem peste 100 de parteneri în Europa, prin programele Erasmus+. Studenții noștri pot pleca între 3 luni și 9 luni pe an pentru fiecare ciclu. Și avem
Cum vă spuneam, principalele țări unde studenții noștri merg sunt Franța, Italia, Spania, Germania. În general, în aceste zone, studenții noștri sunt foarte atrași. De asemenea, din țările acestea vin studenți la noi și se creează așa o comunitate frumoasă și toată lumea învață unul de la celălalt. Aici câteva exemple de ocupații pe care voi le puteți face după ce terminați specializările noastre. Și aici o să mă opresc pentru că discuția noastră aș vrea să fie în direcția aceasta. Ce puteți voi să fiți dacă faceți facultatea de litere? Și iată câteva exemple. Primul rând, cum vă spuneam, profesor, dacă vă interesează să preluați această misiune nobilă de la profesorii voștri, pentru că și eu am avut profesorii mei și părinții voștri au profesorii pe care i-au preferat și care le-au format cariera și care le-au condus pașii spre succes. Dacă vă interesează aceasta, puteți să deveniți profesor, cum vă spuneam, de limba română, de limba engleză, franceză, germană, italiană, spaniolă. Puteți să deveniți referenți literari, să lucrați în redacții, să lucrați în edituri sau în alte astfel de organizații. Puteți să fiți jurnaliști în presă scrisă, în presă online, cum în ultimul timp este foarte dezvoltată, puteți să lucrați în televiziune, puteți să lucrați în radio. Foarte mulți absolvenți de-ai noștri chiar își găsesc locuri de muncă în media pentru că sunt în continuă dezvoltare, se schimbă, apar multe oportunități, ei pot să înceapă de aici local, dar se pot extinde, pot ajunge la mari organizații de presă internaționale. Așa un mic detaliu, când eram student și chiar și eu lucram în presă și aveam colaborări cu mai multe instituții. Deci se putea face chiar în același timp și școală și media. Ceea ce a fost foarte interesant, m-a ajutat foarte mult să mă dezvolt. De asemenea, pe domeniul traducător puteți deveni interpreți, specialiști în cercetare lingvistică și literară, terminologi și așa mai departe. Puteți lucra la Comunitatea Europeană, la Uniunea Europeană, la Parlamentul European, puteți lucra ca interpreți de conferință. Noi pregătim, așa cum vă spuneam mai devreme, 2 combinații lingvistice, engleză, franceză, pentru nivelul licență. Mai târziu, dacă continuați, veți putea face în această combinație și germana. Engleză, franceză, germană pentru nivelul master în domeniul traducere. Puteți deveni, dacă terminați o specializare în comunicare, comunicator, purtător de cuvânt sau funcționari în organisme guvernamentale și așa mai departe. În multe situații, acești specialiști nu au studiile de care ar trebui să se ocupe, ei au devenit purtători de cuvânt pentru că așa a fost situația. Dar există o cerere foarte mare de profesioniști în acest domeniu. Și noi asta facem, pregătim comunicatori profesioniști. And thank you for switching to English. I hope that works for everyone. So as I heard you introduce me, I'll say that again. My name is Colleen. I'm here in Romania for 1 school year through the Fulbright program. So I am working with English majors, and I'm really enjoying my experience here. I love being in the classroom, especially now that we're in person, but my favorite thing has been working with students on the weekend. We have workshops, which means that we have coffee together and talk about America, compare it with Romania. We see the city a little bit, and we have those cross-cultural conversations that I think I appreciate and the students really enjoy as well. So I had a student here that, of course, has come and we've had conversations about everything and anything, different economies, working conditions, the culture around, alcohol use, getting your driver's license at 15 in America, all sorts of things. So that's kind of been my favorite part about being here. I found the students very engaging, and I think that's my biggest takeaway from the university experience. You get out of it what you put into it. So the students who show up, I think, have a really wonderful time, and those that don't miss out. So I'm excited to talk more with you. Am vrut să încep în română pentru că mi se pare că ar trebui să avem o conversație cât mai apropiată, informală, pentru că eu sunt absolventă de Buzești, la fel cum o să fiți și voi în foarte puțin timp, și cred că mă puteți privi și dintr-o altă perspectivă, dintr-o perspectivă nu a studentului care vine și vă vorbește și vă oferă informații teoretice, ci a unui
prieten, evident prietenă, care vine și vă oferă exemple concrete, pentru că aici, când sunt la facultatea litere, vorbim despre două părți, din punctul meu de vedere. Vorbim despre partea academică și despre partea extracurriculară. În ceea ce privește partea academică, avem, evident, beneficiem de o dezvoltare plurivalentă pe toate planurile, pentru că venind la facultatea de litere nu obținem o numai dezvoltare în ceea ce privește limbile străine. Eu studiez engleză și franceză, dar asta nu înseamnă că ne concentrăm exclusiv pe studiul limbilor, ci învățăm și elemente de literatură, cultura anglofonă, cultura țărilor anglofone, cultura țărilor francofone și așa mai departe și astfel ne este asigurată chiar o dezvoltare, cum spuneam mai devreme, polivalentă și ne ajută să devenim oameni care pot lucra în mai multe contexte ulterior, pentru că, evident, este foarte important să ne informăm în legătură cu oportunitățile pe care le avem după absolvire. Îmi amintesc că în clasa 12 eram stresată din cauza faptului că nu știam ce vreau să fac exact și nu știam la ce facultate să mă duc și de aceea am ales o facultate care îmi deschide mai multe oportunități și nu mă limitează. Pentru că dacă aș fi ales un alt drum, poate ar fi fost niște alegeri, o decizie strictă, care din nou mi-ar fi restrâns oportunitățile de viitor, dar așa cum ați văzut și mai devreme în prezentarea domnului prodecan Sorin Cazacu, avem de unde alege. Este chiar o pletoră de ocupații pe care le putem avea în viitor și de aceea chiar vă sfătuiesc să vreți, să fiți curioși și să gustați din toate aceste lucruri care ne sunt oferite la facultatea de litere. Ulterior, avem partea extracurriculară despre care vă spuneam, pentru că facultatea de litere nu înseamnă numai parte academică, ci înseamnă foarte multe lucruri care ne sunt oferite cu ajutorul domnilor și doamnelor profesoare, dar și prin alte activități care se organizează. A vorbit Colin despre conversational English workshops that we have during the weekend, which are really a treasure for our students. De asemenea, avem și pe partea de franceză. Vous avez pas compris, nu? Puțin. Organizăm la fel de diferite evenimente și ne întâlnim studenții care studiem franceza și la limbă și literatură și la traducere și în diferite combinații, engleză, franceză, română, franceză, spaniolă și așa mai departe. Ne întâlnim și discutăm în limba comună franceză. Ultima oară am fost în Games District și ne-am jucat jocuri, evident, folosind limba franceză, practic combinând utilul cu plăcutul. Acestea sunt doar câteva dintre exemplele pe care vi le pot prezenta gândindu-mă la o perioadă recentă, dar nu pot să uit despre bursele Erasmus+, și cred că este un lucru foarte important pentru voi, cum a fost și pentru mine și cum încă este și pentru mine. Când m-am orientat în legătură cu facultatea, am vrut foarte mult să știu dacă facultatea pe care urma să o aleg îmi va putea oferi oportunități de a pleca în străinătate. Pentru că mi se pare că ne îmbogățesc aceste experiențe, ne înnobilează și ne transformă ca oameni, în primul rând. Evident, și ca studenți, dar și ca oameni. Eu am fost în Franța, dar facultatea noastră are parteneriate cu... Mie mi se pare chiar incredibil cu aproape toate țările din Europa și chiar și afară din Europa. Și, evident, a spus și domnul Sorin Cazacu înainte, avem Franța, unde am fost și eu în atât de multe orașe, chiar de la Paris la sudul Franței. Eu am fost în Dijon, în regiunea Burgundia. După aceea avem Germania, avem Spania, avem Italia, avem Portugalia, avem Polonia, avem Turcia, avem Grecia. Există din plin variante și de aceea eu chiar vă încurajez din nou, să aveți curajul de a pleca, pentru că sunt experiențe care vă schimbă total și dacă aveți întrebări, eu și evident toți studenții și toți domnii și doamnele profesoare sunt alături de voi, vă încurajează și ei și vă sunt alături pe tot parcursul procesului, chiar veți simți sprijinul lor din plin și le mulțumesc pe această cale. I will switch to French right now because I don't want your ears to bleed, okay? So, bon, si on parle du travail et de votre avenir, je voudrais dire que c'est très important aujourd'hui de parler plusieurs langues. Donc pas seulement une, deux, mais plutôt 3 ou 4 pour se démarquer. Nous, à l'université, on propose beaucoup de langues, dont le français, et au département de français et au lectorat, on accueille les étudiants de tous les niveaux pour les pousser en 3 ans à avoir un niveau excellent de communication. Vous allez avoir un exemple peut-être de ce que c'est d'être multilingue grâce à Luana ici qui parle roumain, anglais et français très très bien.
Bun, donc maintenant je fais la traduction? Bon. Donc am vorbit despre faptul că este foarte important în ziua de astăzi să știm să comunicăm nu într-o singură limbă, nu în două limbi, poate chiar și în 3 limbi și de aceea la Facultatea de Litere noi, prin acest departament de limbi străine, precum și prin lectoratul de franceză, încurajăm studenții să învețe și de asemenea este un punct foarte important pe care domnul Gauthier cred l-a menționat în alte rânduri. Je pense que vous avez pas mentionné maintenant, mais on parle du fait que les étudiants ne doivent pas avoir le niveau C1. Nu trebuie să aveți un nivel avansat, trebuie să aveți un nivel bun de franceză, dar nu vă îngrijorați dacă nu este un nivel limbă maternă. Pentru că exact asta facem noi la facultate, exact asta fac domnii profesori la facultate pentru noi studenții, ne ajută să evoluăm astfel încât la finalul facultății să avem acel nivel de excelență, dar nu trebuie să vă fie frică dacă nu aveți C1 sau C2 la franceză atunci când veți fi la admitere. This is what we can offer. This is who we are. We are here to answer your questions. But first of all, I will ask my colleagues one question, and I will answer the same question. The question is the following. What was your dream job, and what did you end up doing? All right? Are you starting? Yeah, I'm starting. All right, so when I was your age, I wanted to become a pilot. And I followed my dream up to a point where something just changed my perspective, and there were different conditions, not just subjective, there were also objective conditions. So I kept my dream partially because I'm still flying, but in different ways. I teach literature, so my way of flying is now in a different realm, but I kept my dream. So I wish you to feel the same when you graduate and when you look back to your career, right? So I'm very happy with my dream and how it ended up. Thank you. I think this is a great question, so thank you. Both of my parents are journalists. They lived in South Florida in the 80s and 90s, and they said it was the best job ever. And then in America, journalism became less of an option, harder to find good paying jobs, but they always taught me that writing will give you the key to really anything and everything in life. So when I was a young child, I was like, I want to be a writer like my parents. And then that transformed into wanting to teach writing to students and kind of pass along that message that if you learn to communicate, both spoken and in writing, it can allow you to do really anything you want. And I really credit it with me being able to be here today. You know, I applied and wrote about 5 essays to get into this program, and I got in. I think I do have quite an interesting answer for you guys, because when I finished high school, as I was previously mentioning to you, I didn't really know what I wanted to do with my life. And so I did feel kind of lost. And so I really wanted to go to a faculty that would open many doors for me, that would give me the opportunity to evolve in different domains, for instance. And so that's why I chose the Faculty of Letters. And so I knew that I really wanted to get into literature, to delve really deep into literature and to explore the cultural world, because the cultural sphere, the cultural domain in general is by far one of the most interesting spheres in this world for me. And so I ended up volunteering and then doing sort of an internship and then actually working at a theater in Craiova. So as we were previously mentioning, our faculty does have a very well-built partnership with the theater in Craiova and with many other cultural institutions. Therefore, I think I'm slowly but surely getting there, achieving my dream from high school. And yeah, that's all possible due to the fact that I'm a student here and that these partnerships are really well-built and that we as students can benefit from them. Donc moi je suis un peu comme Luana, quand j'étais au lycée je n'avais pas vraiment une idée précise de ce que je voulais faire. Par contre je savais que je voulais voyager, je voulais rencontrer des gens et je voulais toujours communiquer et m'enrichir tout au long de ma vie. Donc j'ai étudié également la littérature et les langues, donc dans mon cas l'espagnol. Et après je me suis orienté sur un master pour devenir prof de français pour les étrangers. Et maintenant, ça fait 10 ans que
Je travaille et je voyage en même temps. Et d'une certaine façon, j'ai accompli ce que je désirais, oui. Să facem și traducerea. Probabil ați înțeles, dar să ne asigurăm. La fel ca mine, domnul Gauthier a spus că a vrut să călătorească. Nu știa exact la sfârșitul liceului ce vrea să facă, nu avea o idee precisă, dar voia să călătorească, să se îmbogățească, să întâlnească mai mulți oameni din diferite culturi și asta a ajuns să facă. El a studiat la fel cum studiez eu și cum am studiat limbi străine. El a făcut franceză cu spaniolă și apoi s-a orientat către un master de franceză pentru să devină profesor de franceză pentru oameni care studiază franceza ca limbă străină, deci nu franceză pentru francezi, oameni care vorbesc franceza ca limbă maternă și făcând acest lucru a ajuns să călătorească exact așa cum își dorea, să întâlnească oameni noi din diferite culturi, să se îmbogățească, cum menționam mai înainte, și își trăiește visul de mai bine de 10 ani. I wanted to thank my colleagues from Teleuniversitatea who are now helping us with illustrating our meeting, because as I was saying is connected to seeing us at the University of Craiova at the Faculty of Letters, and also to share some information about our media organizations within the university. We have a television station which is very well established in the Romanian and the local media landscape, Teleuniversitatea, and we also have a radio dedicated to students, who is run by students, who is promoted by students, and students take care of everything there, Radio Campus.